Pastile oricum iau pentru alergie de peste 10 ani, una în fiecare zi. Dar fiți pregătiți din timp. Nici eu nu mă așteptam să fie așa. Depinde în ce zonă, în ce perioadă anului veniți, dar este jale ce se întâmplă aici. Majoritatea oamenilor strănută cum strănut și eu acum, non-stop. Și ar fi bine să vă pregătiți din timp. În România cu siguranță, sau dacă veniți din alte țări, cu siguranță veți găsi așa ceva. Picături, de asemenea, picături pentru nas, pentru ochi, mă scuzați, pentru că ți se înroșesc ochii, te mănâncă, te freci, îi simți grei și este un inconvenient foarte mare, dar pe lângă oboseală și durerea picioarelor, beșici, toate acestea se acumulează și sunt un impediment extrem de mare la această drumeție. Free rest area. Ia uitați ce zonă frumoasă aici. Cineva a construit o locație de... este... Hola! Hello, how are you? I'm fine, thank you. I'm just filming something for the YouTube. Oh, yes? And you? Nice area. Are you all good, yeah? Everything alright? You okay? Yes. Yes? Okay, nice to meet you. Have a good day. Bye. Bye. Thank you. Cam așa este zona. Chiar frumos. Puteți să vă odihniți aici dacă doriți. Cred că îl văd pe tovarășul meu că vine. Dar sincer nu mai mă opresc. Este puțin în urmă. O să mă opresc când pun camera. Haideți să vedem ce mai este și puțin mai în față. După care chiar o să vă arăt cum arată apartamentul. Nu l-am întrebat cât a dat, dar din câte m-am uitat pe Booking, cam 40-45 de euro pe noapte. El a fost mulțumit că i-am dat 30 de euro. Aici fiecare bănuț este important dacă ai un buget mai limitat. Și chiar dacă nu ai un buget limitat, tot contează fiecare bănuț. 30 de euro mănânci 2 zile binișor. Chiar bine dacă știi să-ți gătești și găsești un alber cu bucătărie. Aseară lumea a fost civilizată, chiar n-a fost zgomot prea mare, chiar a fost una dintre nopțile extrem de liniștite. Cred că cea mai liniștită noapte de până acum. Ori eu fiind prea obosit, n-am auzit zgomot. Aici este un bar, restaurant. Asta este cam ciufută rău de tot, femeia asta. Thank you! Am luat-o greșit și m-a chemat ea înapoi. Nu mai aveam semnal la internet. Cred că este suedeză. Este înaltă, blondă și are așa un accent apăsat, nu știu cum să-i spun. I-am zis mulțumesc și atunci, dar nu mi-a răspuns. A trecut pe lângă mine, s-a oprit, a aruncat țigară, iar și-a prins alta, în fine. Și acum i-am zis din nou mulțumesc, am văzut că s-a oprit. Mă bucur pentru că am intrat în pădure, o să filmez puțin. Hola! Buenas! Cam așa arată. Ce frumos miroseau oamenii ăștia, mamă, simt miros de parfum, parcă n-am mai simțit de o lună de zile. Spăl lucrurile, bine, nu pot să numesc spălat. Le pun în chiuvetă, torn apă peste ele, le mișc așa de câteva ori în toate direcțiile, stânga-dreapta. Câteodată mai pun săpun, câteodată mai pun șampon. Ia uitați, din cauza aceasta cred că este alergie. Ia uitați ce este pe jos pe aici. Parcă ninge, uitați puțin. Uitați ce este pe jos, ca să vedeți. Peste tot. Deci cam așa este peste tot în Spania momentan. Este jale rău de tot cu alergia.
sper că o iau în direcția bună. Da. Foarte frumos, îmi place acum. O să filmez puțin mai mult ca să vă arăt și vouă peisajul din cea de-a 17-a zi. 15 km până la Leon. Bineînțeles, voi puteți să parcurgeți această distanță într-un timp mult mai scurt sau mai lung. Eu mi-am propus să merg, am mers și 20 de km pe zi, și 25, și 30, și 40. Depinde cum am simțit, depinde ce companie am avut. De cele mai multe ori am ales să merg singur. Am vrut să petrec mai mult timp cu mine, să vedem ce gânduri am, să vedem ce sentimente mă încearcă. Și uitați-mi să vă spun ceva, cu seara înainte, când vă povestisem de acel alberg unde am stat la italieni și de acea familie de americani, vă spun că am stat la masă cu toții vreo oră, peste o oră jumătate. Timp de oră și jumătate nu a scos absolut nimeni telefonul, dar absolut nimeni, nici măcar o singură dată. Nimeni nu a folosit telefonul. Deci, oriunde merg cu tovarășii sau cu oricine merg, nu este măcar o singură dată, măcar jumătate din timp cineva să folosească telefonul, să se uite non-stop. Chiar am simțit nevoia, folosesc telefonul mai mult să văd pe unde călătoresc a doua zi, să văd traseul cât de cât, ceva informații, foarte puține, să văd magazine, cazări, alberguri, folosesc mapa, folosesc WhatsApp-ul și să mai comunic cu alții, să ne anunțăm unde suntem și așa mai departe. Și CapCut-ul și YouTube-ul și aplicații de la GoPro ca să postez aceste videouri pe YouTube. Deci se pare că nu ne duce traseul prin pădure, ne deviază printr-un alt sătuc, dar nu este nicio problemă. Sper că am luat-o din nou bine, nu mai văd pe nimeni din spatele meu, nici în fața mea. De 2-3 zile, sincer, merg singur, nici nu întâlnesc, abia întâlnesc de 2-3 persoane. Cred că am plecat prea dimineață, de fiecare dată. Majoritatea pleacă puțin mai târziu din câte am observat. Dar mie îmi place ca să ajung din timp, să-mi pun lucrurile la punct, fac un duș, spăl hainele, mănânc și după care să mă pot relaxa. Că până la urmă nu totul constă în mers, dar este important să ne și odihnim, să facem, să îmbinăm utilul cu plăcutul și până la urmă să facem ca și cum ar fi o vacanță. Băieții, lumea care venea s-a oprit acolo la acel magazinaș, la acel loc. Nu știu cine este acea persoană. O să filmez puțin să vedeți aici, această zonă, pe această porțiune de traseu până la Leon. O să merg să mă tund, o să merg la sală și azi și mâine la sală, mai ales că stau 2 zile și în apartament, chiar îmi convine, mă simt în vacanță momentan. Flori peste flori, peste verdeață și încă o dată nu explic cum de totul este verde, pentru că n-am văzut ploaie deloc. Aici văd o piscină, dar n-avem cum să mai mă opresc, pentru că mă grăbesc să ajung acolo. Nici nu știu dacă se închiriază sau ceva. Uitați. Nu știu ce se vede, dacă se vede. Sper să găsesc o piscină prin Leon. Uitați cum se numește satul aici. Puente Vilarente. Cam așa e. Așa se prezintă această zonă. Nu mă opresc pentru că am mâncat bine dimineața și mai am și ceva cu mine. De câte ori mă opresc încă mă încetinește și oricum nu prea beau cafele, doar suc de portocale.
Dar aici am descoperit un fel de apă cu electrolit sau cu vitamine, magneziu, ceva. Nu știu cum să-i spun, dar este chiar bună. Da, văd săgeata acolo. Deci este un sătuc. Nu-mi vine să cred că mi-am găsit extrem de mulți tovarăși pe acest traseu. Nici nu am cerut acest lucru, nici nu am urmărit, nici nu am vrut. Dar vă spun sincer că chiar ne-am unit câțiva oameni de diferite vârste, diferite naționalități. Aici oamenii te acceptă, majoritatea te acceptă așa cum ești. Văd în tine părțile pozitive în cea mai mare parte. Nu fac diferență că unul este din Iugoslavia sau altul din Groenlanda. Și te face să te simți în largul tău. Am ajuns la aceste băncuțe și mi-au rucsacul ca să-mi pun camera la loc. Nu mai aveți ce să mai vedeți pe aici și eu să revin cu detalii după amiază.